om. Ne urmărește cineva după asta sau după... Preot. Popă. Cheliosule, dacă ești tu și ne auzi, dă un semn, fă ceva, aruncă cu ceva. Nu, noi... Nu noi, că arunc și eu. Poți să miști orice altceva, lumânări. Dacă ești tu și ne înțelegi, te rog, fă ceva. Nu ai voie să ne faci nimic, nu-ți permitem. Exact. Începură câinii din partea cealaltă. S-a auzit, s-a văzut un cap gri. Paniu, cred că e ori aici după gardul ăsta. Nu are treabă. Mereu stă în cimitir, nu stă aici. Oricum ne simte prezența. Da, el e, sunt sigur că el e. Ne urmărește acum. Că se auziră pietre, se auziră cum face el cu pietrele, cu... Auzi ceva pe partea cu strada luminoasă, cum alerga. Da. What the fuck? Se aude de aici. Asta fu o nucă sau ce fu? Da, ăsta e castan sau nu știu ce e. Păi și ce? Bătea cineva cu castana, cu nuca. Da, ajung. Eu... Hai până! Vă spuse că nu sunt nebun, dă-mă dracu. Știam că el e. El e. Era în spatele nostru. Efectiv, cum a ajuns în spatele nostru? Băi, auzi ceva? Că alergă foarte repede. Ia, hai încolo. Eu nu mă mai mișc de aici. Stai, lasă-mă puțin. Hai puțin până în... Dar nu că nu vreau să-l pierdem din ochi, că dacă mergem în parc... Pe asta zic, hai încolo, gen spre ieșire. Pe mijloc. Nu vin. Nu că sunt prea căcat pe mine ca să vin pe alea asta. Ăsta e aici. Hai. E acolo, e pe parcela de mijloc, la eroi. Pani era lângă noi. Era la... Mamă. Ia dă-mi lanterna. Mă cac pe mine, nu mai pot. Puteam să jur că el e. Vorbim cu el, ne dă de semn. Nu știu, eu așa simți că e lângă mine. Nu e, era încolo. Ia hai acolo unde a mișcat tomberonul pe mijloc. Pan mi-e frică. Aici, pe strada principală. Deci efectiv îmi tremură picioarele în lemnii. Hai. Nu pot să mă mai mișc, stai, lasă-mă puțin. Eu jur, nu mai, stai puțin. Că mă luă pe nepregătite și nu... Deci oameni buni, nu pot să mă mișc de frică. Vă jur că nu, stai puțin. Mișcați picioarele. Nu pot, deci nu pot, rămăsăi blocat, nu pot, îmi tremură picioarele prea rău. Uite deci cum îmi tremură mâinile. Stai puțin că mă luă, deci nu mă așteptam. Îl simțeam cum fugea după noi. Deci, oameni buni, îmi tremură picioarele, nu mai pot, vă jur. Nu pot să mă mișc de pe loc de frică, nu pot. Stați puțin să-mi revin. Băi, deci mă... Stai. Îmi tremură picioarele, vă jur.
Oameni buni ăștia sunt, asta ce am eu În aici, mijloc. e spaimă, că știu prin ce am trecut cu ăsta pe aici. Deci vă jur, astea sunt traume de când m-a alergat printre morminte. Cum dracu a apărut, că nu era nimeni. Pan, dacă iese ăsta acum. Înainte, știi că eu eram ăla care zicea... Hai încolo. Stai așa. Vine și lumea. Nu iese, ieși, Delia, ieși. Da, el e afară, dar... N-auzi, zici cum făcu? Pan, stai așa, te rog eu frumos, stai că mi-e frică. Hai să mergem puțin. Se aude de aici Pan dacă trecut pe aici. Dar n-avea cum să treacă pe partea asta, că îl vedeam. Mamă, deci nu mai pot. Pan, îți spun să-i că e aici! Îți spun să-i cum pula mea a trecut pe partea asta! Bă, Pan, sigur e el? Nu știu, că nu pot acum e. Trecut pe aici. Bă, Pan, e el sau e careva? Că nu mai pot. Dar cum trecut, mă? N-avea cum să treacă, că-l vedeam. Lângă noi. Nu mai băga lanterna, nu Papașcu. Hai să ieșim puțin, că nu mai pot. Nu mai... Îți spusei că e în stânga. Bă, dar e important acolo. Cum trecu? Cum trecu? Îți spusei să mergem în parc. Nu mai pot. Nu mai pot de frică. Pan, cum traversă ăsta? Mă, sigur e el. Nu mai pot. Era în stânga noastră. Cum trecu ăsta? Pe principală, fără să-l vezi. Da, aia zic. Cum a făcut data trecută. De m-a urmărit și a trecut principala și nu l-a văzut nimeni. N-am apă. Nu, apa e... Nu. Stați așa că mă revin. Voi ăștia care ziceți că e fake. Nu vreau să vă blestem, nu vreau să vă înjur. Veniți aici și duceți-vă spre el acum. Dacă aveți sânge în instalație și sunteți aproape și puteți să veniți aici, veniți aici și duceți-vă spre el. Hai, veniți și duceți-vă spre el. Veniți și duceți-vă spre el. Ce Tatăl nostru, ce zi? Ce Tatăl nostru, că ăsta nu e de Tatăl nostru, ăsta e de... Asta e de venit toată biserica română aici. Stai că-ți fac o țigară. Ai nevoie, nu de ordinea aia. De bune, zic. Pan, mai stăm? Eu aștept să te calmezi. Fii atent, hai să ocolim
și intrăm pe la intrarea mare și ieșim pe aici, pe la parc, vrei? Hai că-l facem repede, în 5 minute. Stai, nu, eu zic să stăm aici să ne Nu mai pot. Deci eu nu mai intru. Pe partea asta... Ha? Ia. Mersi. Ia. Deci uitați-vă. Uitați-vă cum te rămâne, nu mai pot. Bă, eu cred că mie să nu fie din cauza asta al... Nu știu ce, deci fiți atenți. Dățile trecute nu l-am purtat, și acum când l-am purtat... Să zici că l-atrage? Deci, oameni buni, stați așa că vă arăt acum. Deci fiți atenți. El, vedeți alea asta? El ieși din partea asta a trimitirului. Noi eram pe acolo și el a ajuns în partea cealaltă, trecând de alea principală fără ca noi să-l vedem. Auzi că trecură oameni. Trecură oameni și nu fac nimic, vezi? Așa. Hai să stăm aici, pe bortură. Stați așa, oameni buni, stați așa să iau o pauză. Moderatorii, vă rog eu frumos, la toți care zic că e fake, dați-le mut. Că nu mai pot. Nu stau să citesc comentarii de genul acum. Mai dă și mie puțin aia. Da, vezi că se stinge cam des. Dacă nu punezi repede. Știu. Ia. Hai de capul meu. Bă, fraților. Nu e vorba că mă speriai de el. Că... Ține un pic bricheta. Faza e că l-am văzut de atâtea ori, nu mă mai sperii. Ideea e că... Ce? Acum? O chestie mică neagră care a trecut așa repede. Nu te cred. Acum? Înainte. Văzuși? Da, în capăt. Când eram pe alee sau când? Acum? Auzi-răți? Acum trecu pe alee, zi să pan că văzu o chestie mică și neagră, că trecu pe alee înapoi. Vezi că se vede lumina de pe strada cealaltă cum intri în parc, da? Da. Eu cred că se fă o chestie gen așa mică care trece încolo. Ai de capul meu. Dar foarte repede. Gen, fă așa... Auzi-răți, pan acum a văzut pe o chestie foarte mică care trecu pe partea cealaltă. El e. Și văzurăți că trec oameni pe aici, pe alee și nu... Trec oameni pe aici, pe alee și nu... Trecu... Stați că nu mai pot, nu mai... Trecu acum o chestie pe partea aia, de unde ne alergă. Băi, oameni buni, noi vedeam toată alea. S-au zis de acolo și după la... Dar cum trecu el alea fără să-l vedem? Nu știu. Dacă tu te uitași în telefon... că să te uiți la poze. Eu ce? Dacă tu te-ai apucat să te uiți în telefon și eu la tine, atunci a fost momentul pentru el. Bă, frate, Iau fracțiune de secundă. Da, mă uit imediat la poze. Mamă, nu știu dacă să mai trecem pe alee, că ăsta ne cunoaște. A stat doar la intrare în parc, atât. Oameni buni, faza... Aș prefera să stăm cumva mai pe aici. Faza nu e că mă sperie de el, că l-am mai auzit de atâtea ori. Faza e că fu lângă noi, a apărut de nicăieri. Înțelegeți? Asta faza, că a apărut de nicăieri. Băi, explicați-mi voi mie, cum puteți voi să treceți aleea asta, că noi vedem totul, fără să fi văzut. Aleea asta, deci de acolo, de pe aia, să treci pe partea asta. Ce este? Nu știu, Marin, ce e? Probabil e strigoi, nu știu. Sau un alt căcat de creatură, nu știu ce e. Nu știu. Că strigoiul nu cred că e mic și negru. Nu știu care e faza, nu știu, deci nu, vă jur că nu știu. Voi auziți cum face? Păi panicant, dar pe mine mă sperie foarte rău pentru că eu știu prin câte am trecut cu căcatul ăsta și știu că cât m-a alergat și ce spai mi-am tras în ăștia 3 ani de zile. Nu. Înțelegeți?
Nu mă interesează că nu mă cred unii și alții, nu mă interesează, vă jur, pe mine mă interesează doar de voi ăștia care credeți și urmăriți. Nu am explicații pentru ceea ce se întâmplă în momentul ăsta aici. Nu renunț pentru că nu pot să renunț, vreau să vă arăt mai multe, dar nu vezi că n-ai cum să-l prinzi pe ăsta, e imposibil. Voi nu vedeți că ăsta traversează drumul ăsta pe care trec oameni fără să fie văzut. Bă, și spuse lui Pan, vezi că s-ar putea să fie în stânga noastră. What the fuck? Ce? What the fuck? Deci fii atent. Uite aici. Ia uite-l. El e? Oameni buni, ce e ăsta? Ce e ăsta? Uitați-vă la poză. Hai de capul. Pan, mai dăm și mie puțin bricheta. Da, stai așa. Hai de mine. Zilu... O să postăm. Cezara, dacă mai e încă pe live, să-mi încercească pozele unde văzuia mai bine că Cezara, da, încercă eu la pozele. două poze nu-mi dau seama. La una îmi dădu seama, dar la celelalte două nu-mi dădu seama. Pan, trecem liniștiți până la parc și stăm acolo, la intrare. Vrei? Stai să terminăm țigările. Bine. Stați așa, deci fiți atenți, o să mergem înapoi. Dar încet, fără fluierat, fără nimic. Nici nu o să vorbesc pe live. Până ajungem acolo. Da? Până ajungem acolo, la poartă. Vă rog eu frumos, susțineți moderatorii, donatorii, dați-le un follow. Vă rog din inimă, din suflet, tuturor care donează. Pentru că oamenii ăștia ne ajută să continuăm. De ascultați-mă, deci băi, oameni buni. Bă, oameni buni, nu e de joacă cu chestia asta. Nu e de joacă. Ascultați-mă la mine ce vă spun. Nu e de joacă. Nu e de joacă. Nu, Tania, uite, o să ne ducem în parc și luăm și beau apă de acolo. E profi, dar e mai departe și nu vreau să veniți cu mine până la profi, să... Fai de capul meu cum făcut. Fiți atenți. Dacă vreți să vedeți și nu vă zurăți pe live și vreți să vedeți faza, moderatorii, vă rog eu frumos, scrie careva din voi YouTube-ul. Că îl postăm pe YouTube ăsta, că postăm orice ar fi pe YouTube. Intrați pe YouTube, ora 2 săpâie. Fix așa, ora 2 săpâie împreunată. Intrați, abonați-vă și postăm live-ul acolo, să-l auziți. Fix cum scriu oamenii în comentarii ora 2 săpâie, intrați pe YouTube, abonați-vă, stați așa că nu mai focalizează telefonul și nu știu ce. Că acolo postăm tot. Și acolo o să-l puteți vedea și puteți să-l auziți. Punem și live-ul ăsta. Acum ajung acasă, îl descarc și îl pun. Mergem înapoi, dar fiți atenți. Acum pe alee, nu o să vorbim, nu o să facem nimic. Doar mergem. Pentru că mi-e frică să mai vorbesc, că ăsta ne cunoaște vocea. Mergem pe alee, nu facem nimic, doar mergem. Și ajungem acolo. Și de acolo pot să dau cu lanterna mea la tine? Da, de la mine. Mergem? Hai, mergem spre parc. Da. Gata, de acum... Gata, nu mai zic nimic. Hai că vorbim cu el dacă putem. Ce să vorbești, mă, cu ăsta? Dacă urlă de la distanță, gen mare. Nu atât de aproape. Pan era lângă noi, îți arăt acum unde era. Da, știu că l-a auzit și eu, știu unde era. Nona, fie între suflete. Mamă, ce rataj, Nona. Mamă, deci nu mai pot. Acum orice zgomot auzi și dacă cade o frunză, mă cac pe mine. Stai, oprește lanterna, nu? Mai vin oameni, mamă, ce vin. Oprește lanterna, că nu vreau să... Eu fac cu lanterna la mână. Deci fiți atenți, hai că vă arăt acum pe unde trec cu.
Vă arăt imediat pe unde trec cu el și noi nu-l văzurăm. Stați așa. Stați o secundă. Voi explicați-mi voi mie. Cum? Aoleu, ce bine că mai trec oameni pe aici. E pentru prima oară că mi-e frică să mă și întorc. Stați așa. Deci el era... Stați că el trecut pe aici, pe alea asta. Nu eram acolo în față. Stați așa că vă arăt tot acum. Vă arăt unde se ascundea. Uite aici, după astea, aici se ascunsă. După astea. Da, era la copaci aici. La copacul ăsta. Da, pe aici, pe undeva, nu știu, prin zona asta. Deci el mearsă pe... Hai. El traversa alea asta principală și noi eram aici la poartă. El traversa alea asta principală și se ascunsă printre astea. Fără să... Futus cristelnița, mă! Ia uite-l, măi, aici! Pa, nu, hai acasă, că ăsta e aici. Ăsta e aici. Nu. Ăsta ne așteptă. E aici. Se uitară și băieții ăia, la auziră. Uite, se opriră.